Bun găsit la InfoDay! Spionaj pentru Rusia. 2 foști agenți ai serviciilor secrete arestați la Roma, acuzați că furnizau informații în schimbul banilor. În anchetă sunt implicați și 4 militari. 2 foști agenți ai serviciilor secrete italiene au fost arestați la Roma de carabinierii din cadrul ROS, fiind acuzați de spionaj și acces ilegal la sisteme informatice. Potrivit anchetei, aceștia ar fi desfășurat activități de spionaj în schimbul unor sume de bani pentru un presupus agent al serviciilor de informații ruse, care beneficia de imunitate diplomatică în Italia. Unul dintre cei 2 obținea informații prin intermediul a 6 surse, dintre care 4 erau militari activi din structurile de apărare cibernetică ale Ministerului Apărării italian. Cine sunt cei 2 foști agenți? Primul este Gavino Raul Piras, în vârstă de 59 de ani, fost ofițer AISI, pensionat de peste 10 ani. Absolvent de științe politice și relații internaționale, el este autorul unei teorii privind capitalul informațional și a urmat cursuri la școala NATO din Oberammergau, Germania, participând și la exerciții internaționale NATO. De-a lungul carierei sale a fost specializat în domeniul spionajului și contraspionajului. Al doilea este Vincenzo Di Pasquale, tot în vârstă de 59 de ani, originar din Matera, fost agent AISI și fost membru al Armei Carabinierilor, pensionat. Militarii implicați în anchetă, pe lângă cei 2 arestați, alți 5 suspecți sunt cercetați într-o investigație coordonată de parchetul militar din Roma și de parchetul capitalei. Aceștia sunt acuzați în funcție de implicare de obținerea ilegală de informații privind securitatea statului, spionaj politic și militar, divulgarea secretelor de stat, divulgarea unor informații a căror publicare era interzisă. Ancheta a început în 2025. Investigația a fost declanșată anul trecut chiar de AISI, Agenția Informațiunii e Sicurezza Interna, după ce serviciile italiene au descoperit că serviciile ruse ar fi recrutat un fost agent italian pentru a obține informații clasificate despre industria italiană de apărare. Operațiunea a reprezentat o amplă acțiune de contraspionaj. În timpul anchetei au fost efectuate supravegheri, filaje, percheziții, inclusiv informatice. La una dintre percheziții, anchetatorii au găsit aproximativ 20.000 de euro în numerar. Mandatele de arestare au fost emise de judecătorul pentru cercetări preliminare al Tribunalului din Roma, la solicitarea parchetului și au fost puse în aplicare cu sprijinul grupului de intervenție specială al carabinierilor.